pe Irlo, pe Linda Varga și pe Maroan, să facem o expoziție de street art în Galeria Institutului. Și asta a declanșat la un moment dat, într-o poveste lungă pe care acum, în acest moment de introducere, n-am să vă o povestesc, un fenomen care a durat în presa din România cam 3 luni, începând din iunie până la sfârșitul lunii august. Iar după ce s-a terminat povestea asta, o revistă străină, pentru că eram în legătură cu fel, m-a rugat să scriu un articol despre street art. Da? Și eu l-am întrebat pe Cristi dacă vrea să scriem împreună, l-am scris împreună și vreau să vă spun că, deși e scris acum 10 ani, e foarte interesant că, de fapt, un articol în care teza de bază este cum street art-ul va deveni dintr-o artă rebelă o artă mainstream. Pentru că, până la urmă, ăsta e un moment în care se democratizează atât de mult artele, încât artele ies din spațiul instituțional și ajung să fie niște arte unde astăzi street art-ul și arta urbană nu mai sunt de mult considerate complet rebele, adică sunt totuși niște arte care au intrat în sistemul estetic, au expoziții la Tate Gallery și așa mai departe. Deci Ați făcut o profeție în momentul. Am făcut, nu știu dacă o profeție, în orice caz. În orice caz, eu am fost impresionată citindu-l, pentru că realitatea e, atunci l-am scris așa în focul acelei întâmplări, mi l-a cerut rețeaua asta europeană, și nu știam neapărat ce viitor va avea. Uite că așa, l-am rugat pe Cristi să-l copieze, Cristi l-a copiat, deci aceia dintre voi care sunt interesați, îl avem și în versiune online, putem să vi-l trimitem oricum. Bun. Al doilea lucru pe care vreau să-l spun, înainte de a lansa conversația asta, este că mi-am propus de foarte multă vreme să facem aici la Insula 42 ceea ce ar fi fie un club de carte, fie saloane, discuții, care să, în realitate, să dea o altă viață acestui spațiu care s-a născut, vedeți și voi că e un apartament, da? E un apartament, există Galeria de Artă Unicat pe care o are Elvira Lupșa, care e și aici cu noi, și mai există birou pe care noi îl avem cu Festivalul Making Waves de la New York și cu Festivalul Farad de la Arad. Și am făcut aici diverse evenimente cu street delivery, cu Arcenul, cu Noaptea Caselor, cu Noaptea Galeriilor, deci am făcut foarte, foarte multe alte lucruri. Dar sentimentul era că, totuși, ca fiind un apartament, poate că ar fi bine să facem și niște discuții. Și saloanele astea s-au născut din convingerea mea că există un soi de ruptură de memorie, asta e părerea mea. E o ruptură foarte mare de memorie cu ceea ce s-a întâmplat în 90, în sensul în care, după 30 de ani, îmi dau seama că ceea ce noi ne-am imaginat că se va întâmpla noi, oamenii din cultură, de la ora aceea, de fapt nu s-a întâmplat. Adică, ideea asta că artele se vor democratiza complet, că vom avea un soi de acceptare la nivel social al artei contemporane, că vom avea un alt tip de educație, că vom avea o generație care va reuși cu adevărat să revoluționeze gustul instituțiilor și că instituțiile vor începe să producă nu doar chestiuni folclorice și de o anumită calitate, ci vor începe la rândul lor să se modernizeze. Ori lucrul ăsta s-a întâmplat doar punctual, nu s-a întâmplat la, cum să spun eu, la nivelul la care ne-am fi așteptat. Primul salon l-am organizat în legătură cu Centrul Național al Dansului și cu dansul contemporan și al doilea, pentru că m-am întâlnit cu Robert, care va povesti un pic ce are de gând să facă și pentru că aveam această istorie cu street art-ul, pentru că efectiv și pe mine, în generația mea, în street art m-au introdus acești 3 artiști la New York și, mă rog, New York-ul însuși. Și am invitat alături de mine, deci pe Robert, pe Ciupi, pe Cristi, pe John și pe Pantele, că există acest... Pe Cage. Pentru că există această, cum să zic eu, mișcare despre care e interesant de văzut. Mie mi se pare că street art-ul și arta urbană, istoricul pe care îl are începând din 89 încoace, descrie iarăși foarte bine ce s-a întâmplat de fapt cu fenomenul ăsta al deschiderii către forme estetice noi, către cu totul altă sensibilitate, către o democratizare care a cucerit într-un fel spațiul urban și care devine din ce în ce mai adoptată de spațiul urban el însuși. Iar Robert mi-a povestit că are un proiect de film pe care vrea să-l realizeze împreună cu o serie de colegi. E un proiect comun pe care îl urmărim așa cu interes și la care lucrăm cum putem să lucrăm în momentul respectiv. Așa? Dar, înainte de a povesti despre asta, eu aș vrea să știu de la voi, fiecare dintre voi,
din punctul vostru de vedere, care sunt așa momentele în care, de fapt, a început să existe street art-ul și arta urbană și graffiti-ul în România, începând din 90 încoace? Voi cum ați simțit, cum ați, să spun, cum vedeți, de fapt, povestea asta? Care e povestea voastră a fiecăruia dintre voi despre asta? Nu știu cu cine să încep. Cristi, cu cine să încep? Cu mine? Cu tine de fiecare dată. Nu! Haideți să mai începem cu altcineva. Ciubi. Cu Ciubi. Dacă ziceam nu cu mine, pe mine mă alege. Ciubi știe unde. Poate Cagea ar fi mai bine să înceapă. Cred că a început... Bun, așa. Dați-mi! Pasați această... Bun, pe fiecare. Așa. În sensul că el a început, cred că, mai devreme decât mine. Și, mă rog, street art sună mai fancy, așa. E vorba de graffiti și de intervențiile punctuale în stradă pe care eu le-am observat ulterior și le-am adoptat destul de timpuriu, dar cred și ai fost adoptat. El a început chiar mai devreme. Erai din altă lume și ai fost adoptat în... Da, mă rog, cumva traseul meu poate e cumva diferit față de celor care au făcut graffiti pe bune la început în România. Pur și simplu nevoia de a interveni în spațiul public prin forma asta de artă, graffiti. Iar el e un reprezentant timpuriu. Păi, bun, atunci... Hai să ascultăm așa, de la un reprezentant timpuriu, ok. Situația aș putea spune că a început undeva prin 92-93, pentru prima oară cu primele zvâgniri, așa bine. Dacă e să luăm imediat după Revoluție, au apărut primele texte scrise pe clădiri, pe la universitate și așa, dar nu erau, da, Josilescu și whatever, dar nu erau în direcția asta, nu aveau nicio legătură cu graffiti sau cu street art-ul sau erau pur și simplu reflările oamenilor din momentele respective. Cam în 92-93 a apărut un individ care a început să scrie prin București S.E.K. Era mai degrabă prin zona Lacul Tei, centru, pe undeva pe acolo. Ulterior, la mulți ani distanță, am descoperit că acest individ, în momentul de față, este DJ, se numește DJ Pagal, care săracul tocmai a avut un accident foarte nasol în Ibiza acum și el a fost cam primul grafer din România, din câte ne-am documentat noi și am aflat până acum. Ulterior a fost o pauză foarte mare. Nu s-a întâmplat absolut nimic între 93 și 97, 98. Și de ce? Nu se știe. Probabil că nu am avut acces la informație foarte bine. Nu s-a... Cam... Să zic că de undeva de prin 95-96, așa, când, odată cu apariția televiziunii prin cablu și a intrat cât de cât internetul prin sălile de calculator și așa, au început să vadă oamenii ce se întâmplă pe afară la nivel de graffiti. Și mulți tineri puști au luat exemplu de prin videoclipurile cu rapperi unde apăreau graferi care desenau așa și și-au dorit cumva să facă parte, să facă și lucrul ăsta care era ușor ilegal și incitant și... No. Și care au fost așa lucrurile, adică care au fost momentele în care povestea asta a început, să spunem, a devenit un fenomen, adică și unde s-au petrecut povestea s-a petrecut în București, s-a petrecut în Cluj, în Timișoara, unde? Din punctul meu de vedere, în București, pentru că eu aici am luat contact cu lumea asta prin 99, deja erau vreo 2 sau 3 înaintea mea care făceau chestia asta, ERP, toată lumea știe. Întâmplător m-am întâlnit cu el și am luat microb, că e un fel de microb ăsta, să te apuci să scrii pe pereți, să scrii și pe pereți. Da, și a fost o scenă care a crescut încet, încet și s-a dezvoltat și s-au creat tot felul de prietenii și se antura mai toată lumea pe la Piața Romană ulterior. Acolo era cuibul general al graferilor din
București. Și s-au făcut tot felul de brigade, de grupuri, grupulețe, pe cartiere și au dat diferite denumiri de crew-uri. Adică, odată cu apariția internetului, au citit, s-au documentat pe structura grafitului, nu doar pe desenat, care erau regulile mai sau mai puțin respectate în lumea asta. Și... Da. Bun, de asta e întrebarea, deci, și cam în câtă vreme a devenit un fenomen, adică a devenit ceva care puteai să spui că există și la București, există și în altă parte. Și aici, repet, adică principiul pe care îl avem este că puteți interveni și voi, și că interveniți spontan, nu mă lăsați pe mine să pun întrebări neapărat, că poate aveți reacții violente. Așa trebuie să facem, mamă. Da. Aveam scris aici undeva. Știu că tu ești foarte structurat, Roberta. Dar serios, care a fost momentul în care asta a devenit un fenomen? Eu vorbesc strict din punct de vedere al grafitiului, pentru că street art-ul, cum a zis și Ciubi, a apărut un pic mai târziu. În peisaj. Și street art-ul a apărut când? După 2006, după 2000. cred. Așa. Cam după serios? 2006. A zice mai înainte de 2006. A apărut stencilul alea lui Alexe, cu omul care cu omul care fuge și ulterior coconul ăla roz. Al lui Gorzo. La că a fost 2007 deja, nu? Da, asta zic, eu văd cumva între 2005-2007 undeva pe acolo și începuse și Ciubi și făcea paste-up-urile alea prin oraș. Dar până în punctul ăla a fost grafitiul principal și desenatul metroului și... Și relația pe care ai stat și... Tu ce ai făcut pentru prima dată în oraș, Ciubi? Eu eram cumva intrigat așa și fascinat de ce înseamnă grafitiul ăsta. Pentru că, așa cum spuneam, nu prea găseai informații, nu găseai oamenii. Aveai impresia că e așa un fenomen foarte bine pus la punct și cu niște reguli destul de interesante, cu niște motivații ale artiștilor foarte puternice pentru care fac acest lucru și atunci, cumva, în prima fază, eu am avut un fel de documentare, așa, adică eu chiar fotografia am și acum o să-i dau pentru documentarul ăsta lucruri, mai ales ce se întâmpla pe la metro, care era super spectaculos. De ce? Pentru că erau... Deci asta în anii 2000, asta sau înainte de anii 2000? Da, poate 2003, 2003-2006 a fost cea mai... Așa. Cam așa. Și... Dar nu m-am gândit neapărat să fac lucrul ăsta. Dar o vizită în Franța în perioada aia m-a făcut să observ sticker art sau mici stickere care erau amplasate în mobilierul ăsta urban, în spațiul urban, care se diferențiau cumva de grafiti, pentru că erau tot felul de personaje, tot felul de semne, care mi s-au părut foarte interesante cumva și chiar aveau sens cumva, adică nu erau ceva super prezent. Da. Și atunci am zis că ar fi interesant, mai ales că eu aveam preocupările astea deviate din banda desenată de a căuta mereu personaje și asta le-am transpus pe niște stickere care erau de dimensiuni extrem de mici și chiar mi-aduc aminte primele intervenții, mai ales că mai erau câțiva, cred că Spesh, Color, da, făcea niște stickere cu niște personaje care erau și foarte vizibile atunci față de ce se întâmplă atunci, pentru că spațiul public era mult mai erisit, nu exista genul ăsta de guerrilla advertising sau de aglomerare. Adică erisit în sensul că era mult mai lipsit de imagini, adică era mai... Adică puteai să... Imaginea avea cu totul alt impact. Stickerele astea color, de exemplu, sau primele mele stickere, dacă le-am plasat, erau imediat vizibile. Nu existau niciun fel de anunț sau tot felul de stickere la florării. Masaj erotic la... Și era foarte interesant. Cumva și așa am început cu mici stickere și atunci am început să cunosc și câțiva artiști care mi s-au părut foarte interesant, că erau foarte relaxați vis-a-vis de ceea ce făceau în graffiti și e spațiul nostru public, putem face orice, asumându-ți, bineînțeles,
anonimatul, ilegalitatea asta gri despre care vorbim, efemeritatea lucrării și atunci am zis, e foarte interesant. Bun, și atunci toată raportarea asta la street art și la ceea ce se întâmpla în... Adică e foarte interesant că voi aveți această separare, adică voi ziceți asta e ceea ce făceam, era grafit, dar nu era street art, cum se raportă asta? Mi-a explicat și Robert de-a lungul timpului că e într-adevăr că sunt... Adică cum vă raportați? E o linie foarte subțire între graffiti și street art. E undeva acolo, oricând poți să calci dincolo. Și ce diferențiază una de alta? Adică care e, dacă să-i explici unui novice, cum explici asta? Graffiti-ul se bazează foarte mult pe egoism și că... Hai să spunem afirmarea identității. Definiția lui Cristi. Definiția egoismului după Cristi. E mai mult pe ego trip. E semnătura ta acolo tot timpul. Nu faci ceva figurativ care, de fapt, nu e numele tău acolo. E pisica pătrată, e un... Alias. Nu scrie că e pisica pătrată decât foarte rar. Dar e un personaj care devine vizibil și caută mai mult zona asta mai spre estetic decât spre teritorial și eu sunt și gașca mea în aceste cartiere sau în aceste zone și toată lumea iubește pe Herbst și... Da. Deci e un ego trip versus un alt fel de ego trip, ceva mai subtil, dar tot ego trip într-un fel. Dar iertați-mă că intervin, dacă stai puțin să te gândești, e parte din cultura hip-hop-ului, da? Graffiti-ul. Și atunci hip-hop-ul vine dintr-o cultură complet nereprezentată și de asta, adică, cred că e o nevoie de reprezentare mai mult decât... Poate să ajungi la egoism și, într-adevăr, e mereu despre afirmarea identității, dar tot se face sub anonimat, tot se face, tot există un dialog în interiorul ei. Deci n-aș zice că e numai egoism. E un anonimat foarte evident. Adică îți iei un pseudonim, dar tot despre tine e vorba. Absolut, dar aș contextualiza-o în... Da, nu, eu de asta cred că e interesant să vedem ce crede fiecare despre asta. Deci, ca să continuăm pe linia asta, deci e o formă mai egoistă și, spre deosebire de... Eu fac o paralelă între graffiti și publicitate. Așa. De cele mai multe ori. Eu așa o văd. Cum toate brandurile astea încearcă să-și pună bannerul cât mai vizibil și cât mai în ochii oricui, asta face și graferul, doar că brandul graferului este numele lui pe care trebuie să-l pună cât mai în ochii voștri. Și problema e că apare acest nume și toată lumea îl vede și începe momentul la care te întrebi, dar cine e ăsta și de ce vrea, ce se întâmplă, doar că el este cunoscut în niște cercuri foarte restrânse de oameni care văd unde a scris, ce a semnat, ce a făcut și ei știu, ăsta e ăla. Și el devine cumva reprezentativ pentru grupul ăla și cam atât spre deosebire de Coca-Cola sau mai știu ce, care este pentru tot cercul. Care lărgește, de fapt, cercul. Exact. Așa. Bun, deci asta ar fi... Și voi sunteți de acord? Ce părere ai? Robert, tu ce părere ai? Și mi se pare că graffiti-ul se duce într-o zonă din asta cumva de ego trip și de, mă rog, de afirmarea identității și de teritoriu și de nu știu ce. Dar, cum a zis și ea, să ne gândim totuși că vine dintr-o anumită cultură care a scos capul și pe care noi oricum. Acum depinde la ce ne referim. Ne referim aici sau în general? Că dacă vorbim de în general și unde s-a născut ea, acum sunt foarte multe variabile care au dus la. Adică s-a separat de foarte mult timp de hip-hop. Nu mai are nicio legătură cu asta. Și cumva noi încă mai avem zona asta de împrumut. Așa că pentru mine cumva tot în zona asta de afirmarea teritoriului și identității să merge să fiu eu vizibil, să-mi fac eu reclamă mie, să știe lumea cine sunt, de ce fac, că fac, eu fac aici. Cum zice și OG Herbst, că eu sunt Herbst peste tot, toată lumea știe cine e Herbst, trebuie să știe toată lumea că eu fac asta, că eu sunt la metrou, că am fost printre primii, eu sunt regele, nu e regele în Vali, în Serbi, la metrou, regele, nu contează. Că aia e discuția, dacă îl întreb pe el, nu e, dacă îl întreb pe Vali, nu e așa. Și trece întotdeauna Exact. Și tot așa, și să ducem într-o zonă din asta de mijloc, cumva, știi? Dar până la urmă, cred că tot acolo ajungem. Păi și atunci,
Care adică, Da, între tagging și graffiti, mie ca să mi se pare că tagging-ul e strict despre... Nu este graffiti-ului. Păi asta zic că cum ar veni un fel de boșă. egoismul așa prin afirmarea... Ăla e graffiti, de acolo plecă, ăla e baza graffiti-ului. Că e forma mai simplificată a graffiti-ului. Apoi ai throw-up, care e mai complexă, dar tot tag-ul tău e de fapt într-o formă cu litere mai volumetrice, nu? Ce mai ai? Ce forme? Da, se duce de la tagging, la throw-up, la bombing, la... bombing, la asta. Bun, da, ok, și care este diferența cu street art? Trackside, chestii super. Graffiti-ul are pretextul literei, street art-ul nu. E super simplu. Strict pretextul literei sau nu. Că ai pretextul unui personaj pe care tu îl stilizezi de cum îl simți, sau că ai pretextul unei litere pe care o stilizezi cum o simți. Știi? Dar e tot vorba despre o anumită chestie de exprimare în ambele. Deci ambele au o cantitate de art. Și street art e mult mai accesibil pentru publicul larg. Pentru Da. că vezi un mural, vezi E o figurativ. imagine care poate să-ți transmită niște lucruri pe care nu le înțelegi dacă nu știi ce înseamnă stilizarea literei. Nu înțelegi nimic dintr-un throw-up dacă nu ai încercat vreodată să îți dai seama că alea sunt, asocierea aia de litere înseamnă un nume sau brandul cuiva, brandul de stradă al cuiva. În timp ce street art-ul e mult mai deschis și cu o înțelegere estetică mai apropiată de omul care trece pe stradă în mod natural, așa, fără... Bun, deci pentru street art, să spunem, nu există această caracteristică că există un grup de inițiați care știu că aceea e marca ta. Sau există și pentru street art, așa cum există și pentru graffiti. Păi ajungi să-l recunoști un personaj, fără îndoială. Și Aici să te avem întrebi și un ambele- registru stilistic în care ambele- e caracteristic fiecare Ambelor, și aici Da. și este caracteristic ambelor categorii. Adică o să știi pe un artist de graffiti, de exemplu, că desenează niște litere, niște semnături, niște chestii pe care le face numai el într-un anumit stil și o să știi despre un street artist care face morale, că desenează personajul într-un anumit fel, cu șpreiul, cu trafaretul și așa mai departe, se vede că e stilul lui, că e mâna lui și așa mai departe. Sau a ei. Da, că tot am făcut glume mai devreme. Da. Că toți suntem în mitu. Că toți suntem în mitul. Mitul de la Dimitrie, ca să nu... În graffiti este această căutare perpetuă a stilului tău, a ceea ce ești tu ca artist și ceea ce transpui pe perete. Atât în street art, cât și în graffiti. Dar în graffiti se duce către zona asta a literelor, cum a spus Radu, iar în street art se duce mai degrabă către figurativ și către, sau figurativ abstract, o chestie mai... Și de multe ori pornește și problema asta cu graffiti-ul de la... Artă sau vandalism. Da, dacă e artă sau vandalism, pentru că oamenii nu se pot raporta. Nefiind cumva informații inițial sau mai știu eu ce, sunt foarte puțini care au formare din asta în direcția asta stilistică și nu înțeleg că, băi, literele alea sunt muncite, au ajuns la un nivel de, pentru că la asta și le-a făcut de nu știu câte ore, a exersat foarte mult să ajungă la nivelul ăsta estetic. Și de cele mai multe ori sunt niște scrisuri pe pereți și niște prostii, de ce scriu la noi pe blog. Vecina dumneavoastră de aici care m-a întrebat, dar ce reprezintă scrisurile astea și de ce scriu aici, ce vor să ne spună. Și tot așa. Și eu am încercat să explic că totuși e o vorba de alte lucruri. Dar măcar își dădea seama că vrea ceva să spună. Adică și-a pus problema. Bine că nu toți oamenii au avântul ăsta să încerce să înțeleagă. Pur și simplu vin cu o mentalitate care e preluată din altă parte sau de cum au crescut, cum au fost educați și mai departe și pun direct ștampila și zic, nu, ce e cu prostia asta? Noi avem o vorbă românească care mi se pare odioasă, numele proștilor pe toate gardurile, care e direct ștampila pe graffiti, nu, așa nu. Adică mi se pare că... Și totuși este o vorbă românească de mult înaintea ca graffiti să exact, se... Și totuși a fost speculată la un anumit moment dat când oamenii au trebuit să arate cu degetul, pentru că până la urmă era o formă de artă care exprima ceva și n-aveai voie să exprimi prea multe lucruri într-un anumit timp. Și cred că de acolo s-a speculat și chestia asta și poate că ar fi bine să înțeleagă mai multă lume că nu e doar despre vandalism și alte prostii. Bun, dar vandalismul, asta este adică ideea de vandalism vine din faptul că
tu la un moment dat ai o intervenție, de fapt ai o intervenție estetică, nu? Există și limita asta fină cu legalitatea, că până la urmă dacă te prinde cineva acum pe stradă că desenezi și așa, exact. e amenda exact, adică există acest joc între ceea ce tu poți sau nu. Poate că eu stau într-o casă în care nu doresc neapărat, pe care nu am ales în niciun fel, să o decorez în felul ăsta. Adică pentru mine asta este o limită. Asta e primul strat de motivație al omului care protestează împotriva unui curent pe care nu îl înțelege ca fiind artistic și vine cu chestia să se vină așa pe salvă. Pe care nu îl înțelege ca fiind artistic. Mie tocmai asta mi se pare tensiunea foarte interesantă între două valori de bază ale societăților democratice și libere. Dreptul la proprietate și dreptul la liberă exprimare. Exact. Astea două, când intră în conflict, uneori poți să ai și aici limita e foarte fină. Cred că în funcție de valoarea în bani a respectivului desen. Că dacă îți dă Banksy pe casă, altă chestie, parcă decupezi peretele ăla și îl duci la licitație. Dar dacă vine un puștan și îți facem un desen, dar ăla poate să devină Banksy. N-ai de unde să știi. Mie mi se pare foarte interesant asta. Da, pe este tocmai de asta. Dar numai ca să revenim tocmai la un pic. Deci în România întâi a apărut graffiti-ul, după aceea street-art-ul un pic mai... Și după aia care au fost... Ce s-a întâmplat? Adică în ce a evoluat această mișcare? Ce s-a întâmplat? După aceea ce s-a întâmplat? S-au intersecat din ce în ce mai mult. Așa cum am făcut și eu la început, cunoscând o grădă de artiști de graffiti și pur și simplu am început să lucrăm împreună, să ne intersectăm și ca idei și ca lucrări. Și a rezultat așa un fel de lucru comun. Bine, e mai mult de atât cumva, pentru că luăm așa o găleată de grafări, da? Din care răsar niște capete care încearcă să evolueze și să creeze un stil reprezentativ în direcția asta, care să fie calitativ, să placă atât lui cât și celor din jur și atunci se duce către ia o turnură cumva care era lui de grafăr către zona de street art un pic și atunci iese din găleata de grafăr și se duce un pic în zona aia. Dar, la fel de bine, sunt mulți care nu își doresc să iasă din zona respectivă și continuă în direcția asta de underground, de ilegal, de a face în continuare graffiti doar ca un act de rebeliune. Un act de rebeliune și de a-și vedea numele peste tot în oraș, lucru care îi dă satisfacție. Bun, dar dacă ar fi acum fiecare, adică dacă ar fi să răspundeți la următoarea întrebare, care este diferența dintre ceea ce se întâmpla în anii 90, adică, mă rog, în momentul în care au apărut primele... Care ar fi diferența majoră sau care ar fi diferențele majore de ce se întâmplă pe scena asta de arte urbană, se întâmpla în anii 90 și ce se întâmplă acum, în aproape de 2020? Care sunt diferențele? Există diferențe sau este pur și simplu diferența asta a faptului că există găleți de graferi mai largi și găleți de street artiști mai largi și există peste tot și există o comunicare mai bună și există o relație cu străinătatea mai bună și există o legitimare oarecum în spațiul public? Dar care ar fi diferența? Și capitaliza puțin toată treaba asta. S-a capitalizat în sensul în care a devenit capitalistă? Mai mult sau mai puțin. Mi se pare că la început, acum vorbesc din punctul meu de vedere că eu am luat contact cu ce înseamnă graffiti când eram mic și vedeam niște băieți mai mari care desenau și făceau tot felul de chestii, mi se părea foarte interesant. Și am început să mă prietenesc cu ei și, mă rog, după aia s-au separat așa cumva lumile astea și eu mi-am urmat un drum până într-un punct și mai departe. Dar mi se pare că acum, față de cum mi-amintesc că se încerca așa cu degetul ce merge și ce se poate experimenta. Acum a devenit mult mai ofertant să te apuci de meseria asta cumva. Adică ai mai multe oportunități. De ce? Pentru că sunt mulți oameni care ar vrea să le faci ceva frumos, între ghilimele. Asta e. Drăguț. Să le faci ceva frumos și drăguț. Pentru că a atras atenția... Unde? Pe casă? Pe casă, pentru brand, pentru, nu știu. Aici sunt două lucruri care eu le-aș separa total cumva. Eu zic că cumva în zona de graffiti foarte multe lucruri nu s-au schimbat.
Pentru că cei care fac graffiti au făcut sau care vin și activează în zona asta mi se par destul de constanți în crezul lor, în locurile pe care le aleg. They don't want to sell out. Ei continuă și mi se pare foarte, foarte bine lucrul ăsta. Ce putem spune în zona de street art e ceea ce nu prea văd ce se întâmpla prin 2007-2008 când am început, în sensul de street art adevărat, cum zic eu. Adică dorința unui artist dezinteresat de a interveni în orașul lui, în spațiu public, fără a fi comisionat, fără a fi comandat și pur și simplu să observi un colț de stradă care zici, da, doamne, aici ar trebui să fie ceva. Eu așa am funcționat în perioada aia și am funcționat câțiva ani de zile. Adică eu chiar cunoșteam orașul, mergeam și simțeam că acolo trebuie să fie ceva de-al meu, chiar dacă unele durau câteva ore, așa cum ziceam că e super efemeră uneori arta asta, chiar dacă te prind taximetriști noaptea, chiar dacă, adică sunt lucruri care ți le asumi cumva, lucruri care acum nu prea îl văd. Adică există street art ăsta foarte vizibil, dar de multe ori este făcut în parteneriat cu diferite instituții culturale sau instituții... Tocmai. Și tu crezi că asta e un fenomen negativ, Julie? Da. Adică... Din punctul tău de vedere? Din punctul meu, pentru că nu mai văd niște lucrări de street art dezinteresate, adică dorința unor artiști de a interveni în puncte din oraș. Cred că le mai observi tu, dar sunt. Pot să-ți dau niște exemple. Da, nu mai văd așa mult. Bun, dar din punctul ăsta, voi ce credeți despre asta? E un pic dreptate. Că noi nu avem forța și resursele necesare pentru a face lucrări de mare amploare pe cont propriu. Și atunci a trebuit să ne aliem cu diferite alte instituții sau branduri sau care își doresc să facă lucruri în direcția asta. Street art e cool, graffiti e cool, hai să facem și noi. Cu cine? Cu ăștia. Bun. Și aici intervine o chestie de... Voi ați devenit principalii contractori. Am devenit. Adică voi... Păi da, Păi, dar nici nu spune că e așa, tocmai spune că cam așa nu e. Să-i dai și cu banii ăla. Problema e că se ajunge la un fel de compromis, el spune eu, între mentalitatea românului. Eu dau banul, trebuie să faci cum vreau eu. Da, eu n-am zis un numereu pentru că prin astfel de mijloace s-au putut crea niște lucrări în oraș care altfel au fost imposibil să se facă. Și nu numai în București, nu? De multe ori, Da, peste tot în țară. Dacă ai parteneri culturali care îți înțeleg demersul, îți dau mână liberă și atunci asigur că Atunci e ceva bine. poți interveni exact cum ți-ai fi dorit, chiar pe pereți pe care ți-ai fi dorit, exact cum ai fi dorit, dar într-un răgaz de timp mult mai mare, cu resurse materiale foarte bune. Eu nu zic că e un lucru rău, doar că mi-aș fi plăcut cumva să văd mai multe lucruri. Adică ce s-a pierdut? Adică eu asta vreau să înțeleg. Că până la urmă, încă o dată, deci din ce înțeleg eu din dialogul ăsta, ideea este că până la urmă ce s-a pierdut este caracterul, cum să spun eu, neașteptat al faptului că tu alegi să te duci într-un loc tu ca artist și faci exact ce vrei tu în locul respectiv, în termenii tăi complet și în momentul de față, prin comenzile astea, ce s-a pierdut? Pentru că până la urmă comenzile, nu știu, foarte curioasă să cerere și Pandele despre asta, adică comenzile astea ce ți aducă? S-ar putea ca cineva să vină să spună, uite, ai carte blanche, ai mână liberă, ai un wild card și tu faci ce vrei tu. Ce s-a pierdut atunci? Și apropo de business, aș vrea și eu să descriu un pic cum s-a născut această idee să faci din asta un business, că mi s-ar părea și asta interesant. Adică ce s-a pierdut, de fapt? Da, e un moment ideal, când vine cineva și spune să faci ceea ce vrei. E super tare. Vrei să ai. Încă există, să știi, Ciubi, AEUL care e activ și care este un novice, nu are niciun fel. Nu doar el, sunt mulți. Dacă, uite, scot acum Instagram-ul meu, eu asta fac, observ. Personaje și tot felul de chestii, știi, drăgălași, nu știu.
Dar ideea e că noi acum am încercat să ne gândim la nivelul următor, care e ce? Calcanul, știi? Și ăla e cel mai tare. Adică cum ar veni, avem ca scop să prindă credibilitatea aia totală, cât să devină monument public pictat, știi? Adică cu plăcuță, frumos, știi, și toate chestiile astea, mult mai... Aici a dat Radu Pandele. Aici a dat Radu Pandele. 1980. Da, știi, adică... Da, mă, el zice cu mare bolboră statuie. Bine, da. Deci către asta ne ducem, păi asta e o întrebare. Nivelul următor e... E pasul, deci ăsta este next level. Ăsta este next Nu, level. Ministerul Culturii să recondiționeze muralul lui Pandele. Da. Yes! Dar și asta... de la restaurant. Și bun, dar asta e un ciclu, adică în același timp asta este Să un zic că ciclu. ăștia, uite, dinozaurul lui Pandele. Este un Lăsați-mă băiatul meu. ăsta este un pas firesc. Cristi, tu pentru calcanul acela de pe restricții de nivel, cine a venit prima dată cu ideea să vă apucați să lucrați în fiecare an? Adică, care e istoricul acestei povești? Aici e o poveste pe care aș duce-o un pic mai pe la începutul anilor 2000. Da? Există, cred, încă un site numit 2020.ro care era creat de Ștefan Tiron, Vlad Nancă și o gașcă din asta care credea în faptul că România în 2020 va fi foarte tare. Acum să vedem la anul. Și aveau o chestie numită Romanian Stencil Archive, unde documentau toate stenciluri, primeau e-mail-uri din toată țara și e o arhivă de stenciluri foarte interesantă. Se concentrau doar pe stenciluri, nu stickere, nu tag-uri, nu... și cumva eu așa am intrat în contact oarecum cu zona asta. Apoi tot Vlad Nancă, într-o discuție pe care am avut-o prin 2005, cred, cu tine, Florin, cu cine mai era, nu știu, ne-am întâlnit la cenerie la Verona și Vlad a venit cu propunerea, dacă tot faceți evenimentul ăsta pe stradă, de ce nu faceți și un mural? Și a propus acel calcan. Nu știam proprietarii, nu știam nici, dar el cumva a fost inițiatorul acestei idei. Mi s-a părut foarte tare și am produs-o. Asta a fost și în fiecare an, începând, adică cât în fiecare an a fost acest calcan? De la început ne-am asumat efemeritatea acestui gen de artă. Nu vrem să facem lucruri permanente, nu vrem să le instituționalizăm sau să le facem pentru 500 de ani. Că nu e, street art-ul nu e genul de chestie care ar trebui muzeificată, cred eu. Adică faptul că e efemer, mi se pare că e o valoare în sine. Se păstrează prin poze, se păstrează prin tot felul de alte, printr-un soi de arhivare, dar n-ai cum să te împotrivești soarelui, care va decolora chestiile alea. Scuză-mă un pic că te întrerup apropo de efemeritate, dar până la urmă street art-ul e efemer pentru că altă soluție nu a avut. Adică până la urmă oamenii ăștia care au început să facă street art nu aveau unde să expună. Nu e ca și cum stătea Ministerul Culturii sau, și nu vorbesc de România, vorbesc în general, sau galeriile la coadă să le spună, vă rog, expuneți în galerie ca să nu fie efemeră. Să faci pe pânză. Faci pe pânză, dar unde o pui, că nu vede nimeni. Adică până la urmă, dacă faci și artă, o faci și pentru un public. În momentul în care nu ai un public, pentru că nu ai niște instituții care să te susțină, atunci cauți metode alternative. Și atunci am găsit spațiu public unde să expun, nu eu, artiștii, să-și expună lucrările, iar efemeritatea, eu nu cred că, adică cumva mi se pare puțin cam idealizată efemeritatea în street art, când de fapt mi se pare că a fost un efect pe care oricum nu aveai cum să-l împiedici, pentru că altă soluție nu aveau. Ce e rău în a păstra niște lucrări de artă care sunt bune și au fost apreciate? Adică, de ce să păstrezi în continuare ideea de efemeritate când există acum alte alternative? Pentru că mi se pare că efemeritatea în sine e unul dintre lucrurile care descriu street art-ul. Îl descriau. Și descriu viața în dar general, rămânem închistați în cum a început. Repet, oamenii probabil dacă primii artiști de street art, habar n-am care au fost, dacă ar fi venit o galerie la ei și le-ar fi spus nu fă pe stradă, vină la mine în galerie, unde mai aduc și oameni care cumpără și nu ești nevoit să-ți riști viața, să te uși pe clădiri, să te alerge poliția și așa mai departe. Nu e vorba doar de faptul că n-ai unde expune. E foarte mișto să folosești tot orașul ca pânză, ca un canvas.
Oare nu sunt niște motivații pe care le căutăm după? Una e să sune acolo la ușă la Möbius Gallery și să intre 3 oameni pe săptămână și alta e să te vadă sute de oameni zilnic, mii de oameni zilnic. E cu totul altă... Într-adevăr, te ajută foarte mult la ego, apropo de ce vorbea și voi la început. Dar gândește-te că vorbim de niște oameni care nu au posibilitatea să sună la nicio galerie la ușă. Nu există posibilitatea asta pentru ei. Da, întrebarea pe care eu o pun acum, apropo de toată discuția dinainte, este că acum, ideea e următoarea. Până la urmă, street art-ul nu se presupune că va sta în galerie. Se presupune că street art-ul va fi oricum o lucrare pe care o faci într-un spațiu de preferință deschis. Dacă asta e și acum, în ultima vreme, în orice caz, de pildă, anul trecut, nu? Proiectul ăsta mare de la Herculane cu băile culturale herculane a avut ideea extraordinară să facă niște lucrări pe, pe spații pe care eu nici nu știu de fapt cine a ales spațiile. Le-au ales artiști sau au fost alese de cum s-a produs? Artiștii au propus niște spații, niște spații, dar primăria până la urmă acela. Bun. Da. Deci, ideea este că acolo, de pildă, iarăși într-un anumit fel, lucrările au fost plătite de autoritatea publică. Nu. Sau, mă rog, au fost plătite de proiect. Nu, au fost plătite de AFCN, într-o oarecare... În fine, au fost plătite de autoritatea publică, că și AFCN e tot autoritate publică. Adică tot bani publici au fost, dar nu mai contează cine a plătit. Eu ce vreau să spun este că nu e neapărat o chestiune de galerie. Întrebarea pe care eu... Adică aici e o discuție. Ce se va întâmpla cu street art-ul? Se va muzeifica, într-adevăr? Adică va deveni acel tip de artă în care, la un moment dat, în momentul de față, asta este direcția? Că, până la urmă, și filmul despre care Robert nu ne va și n-a fost nimeni. Nu, dar... spuneți că fac eu, că nu fac eu. Nu, dar tu mi-ai vorbit despre el. Da, ești parte din, dar a face un film, a arhiva memoria a ceea ce se întâmplă în street art, face parte din acest tip de demers. Către ce evoluează în momentul de față acest tip de mișcare? Și revin și la întrebarea mea cu business-ul, că hai să răspundem cu business-ul întâi și după aceea să răspundem cu muzeificarea. Deci, cum a pornit acest business? Punem accentul pe business întâi. Punem accentul pe business. Și după aceea pe muzeificare. Când ne-am apucat să facem graffiti, nu ne băga nimeni în seama. Am ajuns, nu știu prin ce întâmplare, într-o sală de calculatoare, ne-au chemat aia că auzit că noi desenăm și au zis, bă, faceți nici nouă aici, scrieți-ne numele sălii, faceți un ăsta din Counter Strike o perete aici, dar nu avem bani să vă plătim. Dar vă dăm ore să stați pe internet. Deci în schimbul faptului că puteți să stați, am înțeles. Ne-a ajutat foarte mult treaba asta, și țin pe mine personal, că nu avem internet acasă, vorbesc de 99, nu exista. Da. Și stăteam și, asta glumesc cu prietenii mei, spun că am tot internetul scris pe CD-uri, că mă duceam la sala de calculatoare și scoteam tot ce era cu graffiti, tot ce găseam pe internet și le scriam pe CD-uri la aia acolo. Și, da, încet... Tot în barter și CD-urile? Nu, alea... Sunt materiale. Ce au trecut ani, tot am făcut graffiti, ba pe stradă, ba pe la metrou, ba pe... mai apărea câte o sălă de calculatoare, din când în când. Și, da, eu nu m-am ferit niciodată să spun că fac treaba asta. Drept urmare, în toate mediile prin care am umblat și am ajuns și așa, lumea știa, mai mult sau mai puțin, că mă ocup cu treaba asta. Drept urmare, când apărea pe undeva ideea de, băi, știu eu pe unul care face graffiti. Și la fel și poliția. Și poliția, nu mă conta. Oricum a fost o perioadă foarte lejeră. Atunci nu se întâmpla nimic. Nu se întâmplă nimic. Cu poliția. Nu înțelegeau ce faci, ce scrii. Adică nu înțelegeau ce e rău în asta. Da, mă rog, îți dădeau amendă sau avertismente cele mai multe ori, luau spray-uri. A fost acum de până când era un polițist mai tânăr decât mine. Și m-au zis, dar nu înțeleg de ce face asta. Și mă rog, am explicat, e ca și cum ții de instituție îți place să-ți la pescuit. Ăsta e pescuitul meu. Da. Și încet au început să apară tot felul de
cereri de a desena diferite locații sau spații care să fie și remunerate. Da. Eu am activat foarte mult timp pe cont propriu. Și faptul că ne știam cam toți care desenăm așa și ei la rândul lor aveau tot felul de mici jobulețe pe care le făceau. Însă în 2010 am selectat, să zic, am adunat 4 nebuni și am zis, bă, hai să facem o chestie. În 2010. 10. Să facem o chestie deci care să ne ajute, da, să ne ajute pe toți. Am gândit la momentul respectiv, adică dacă există 4 joburi care vin concomitente la toți 4, mergem și le facem pe fiecare 4 pe rând, toți 4 ca să ne mișcăm mai repede și să funcționeze treaba mai bine. Și încet au evoluat lucrurile spre surprinderea noastră, din ce în ce mai bine și s-au schimbat mentalitățile prin București, prin țară, asupra grafitului și a street art-ului și lumea a început să-și dorească acest lucru, dar aici, în puține persoane fizice, mai degrabă persoane juridice cu diferite business-uri și afaceri ce aveau și-și doreau o chestie mai artistică prin locație și ulterior s-a trecut către zona asta de business-uri mai mari și de agenții de publicitate care încercau să le vândă clienților un altfel de lansare de produs sau altfel de chestii, știi? Și am găsit cumva această nișă pe care am intrat cam toți. Că, după cum spuneam un pic mai situația de acum și situația de acum care e? Deci, situația de acum care este? Există comenzi de tipul ăsta făcute în continuare, adică asta e situația de acum. Există tot felul de comenzi care vin și care cer ca spațiile să fie spațiile lor, proprietatea lor, să fie... Asta a ajuns la nivel... Ieri am primit de la o agenție de publicitate să facă un pod. Deci nu eu personal, ci să găsesc oameni care să facă un pod imens, ăsta de la promenadă. Cu graffiti sau cu nu știu ce. I-am făcut o prezentare pentru chestia asta, căutând ce s-ar potrivi pentru un astfel de pod, care e, adică doar un picior din ăla de pod e cât calcanul de la Street Delivery. Plus că e față verso și deci e super mult de o să vedem. Și n-ai vrea și telefon. Și stai puțin și acest... Nu e BCR? Ba da. Deja și ne-am dat contact. Și de ce doresc ei să facă și de ce vor să facă acest pod? Pentru că platforma asta lor, care e așa super future, trebuie să ei gândesc că graffiti-ul e the future of the cities, nu știu, e foarte interesant și cool și le reprezintă bine valorile brandului. Am înțeles. Bun. Și asta depinde, este o... Graffiti-ul reprezintă valorile unei bănci, într-adevăr. Și este... Mână în mână. Păi nu, pe aici, adică, care e momentul în care, de fapt, cum să spun eu, forma asta artistică e, de fapt, complet îmblânzită de un cum să spun, de o tranzacționalitate cu piața. Că până la urmă e cu piața, că e cu muzeele, că e cu asta. Voi ce credeți despre asta? Nu e o curiozitate reală, nu... Voi cum vedeți asta? Adică până unde mergi în acest demers? Ce preferi să faci? Să intri în muzeu? Adică, știți că, de pildă, pictorii, da? Hai să luăm pictorii, da? Tu ai în momentul ăsta, a fost o renaștere a picturii în care s-a spus, ok, sunt pictori care sunt foarte iubiți de muzee și pictori care sunt foarte iubiți de piață. Și sigur că pictorul vrea să fie foarte mult și în muzeu, el nu vrea să fie doar vândut, pentru că el vrea să aibă și recunoaștere, legitimitatea. Ori, la ora asta, ce caută street art-ul? Cum se situează street art-ul? Cum se situează arta urbană față de tocmai de un fenomen care nu face altceva decât să vină împotriva propriei sale filozofii de existență? Poate că e just ce spune domnișoara, că până la urmă asta a fost cândva, acum trebuie să ne muzeificăm, să picturile, calcanurile făcute de pandele să fie restaurate din 10 în 10 ani pe banii Ministerului Culturii. La 3 ani. La 3 ani, da. Absolut. Bun, dar serios, ce credeți despre asta?
Ce credeți despre asta? La MNAC s-a făcut acum Zgondoi proiectul ăla în care a pictat tot asta. Sunt mulți care ziceau că scara aia făcută de street artiști e o atracție reală a MNAC-ului. Acum sunt expoziții, nu știu, de oameni foarte serioși și dedicați acolo. Dar și asta e, why not? De ce să nu fie și asta în muzeu? Ca element. Ca element sau ca estetică? Adică să fie acceptat complet, să fie o formă de artă pe care de acum înainte o poți băga în muzeu. Adică să spui, da, luăm această bucată și luăm calcanul pe care o să-l facă Street Delivery anul ăsta și îl vindem unui muzeu. Nu, e o întrebare, eu vă pun o întrebare. Cum să-l iei? Ce facem? Nu e greu să muți un perete. Nu e imposibil, dar e... Păi nu e imposibil, tocmai. Ok, deci asta, iar partea asta cu faptul că e cool să pintezi un pod, asta nu, adică cum se situează niște artiști ca voi față de acest tip de evoluție? Voi cum vă situați față de asta? Păi, eu nu m-am numit niciodată artist stradal, eu m-am numit muralist. Adică pictura murală e pictură, nu am pretenția că sunt grafă, nu am pretenția că sunt street artist, muralist, executant de prestări, servicii artistice. Păi zice că avem firmă. Adică, e totul ok și fanaful și că... Înțeles. Ciubi, tu ce părere ai? Păi, asta e un alt punct care aș fi vrut cumva să-l atingem. Poate e care m-a fascinat pe mine la început când am intrat în contact cu, mai ales cu zona de graffiti, de motivația fiecărui artist, care este extrem de diferită. De la oameni care chiar își doreau să caute stilizarea literei și acromaticii, de la senzația care o aveau când desenau ilegal pe stradă, de la mersul desenat împreună cu prietenii, de la distrus clădiri publice, de la oameni care nu suportau pereții goi, deci efectiv nebuneau când vedeau că nu e nimic desenat pe ei. Ce foarte, foarte interesant. Sau lucruri care eu le simțeam... Nebuneau nevrodi, adică aveau o adevărată nevroză a peretelui gol. Da. Sau, mă rog... Cum ziceau latinii, natura abhorret... natura are oroare de vid. De vid. Da. Sau cum sesizam anumite anomalii, cum le spunem în oraș, și atunci simțeam nevoia că trebuie să intervenim. Anomalie, adică gol, un perete gol. Asta era o anomalie. Da, lucruri care nu păreau în regulă în oraș, pentru că sunt, mai ales în București, o grămadă de lucruri care sunt dubioase, să zicem, și atunci cumva simțeam nevoie că acolo trebuie intervenit. Și atunci, sigur că motivația fiecărui artist se va reflecta în evoluția acestor curente, să le spunem. Că unii își vor dori să fie într-un muzeu, unii își vor dori să facă această meserie, să zicem, adică să trăiești foarte bine din desenat perete, ceea ce e minunat. Cred că ține de motivația fiecăruia. Și eu, cumva, street art-ul l-am văzut cumva ca un alt mediu în care activam. Adică preocupările mele estetice pot fi regăsite și în banda desenată, și în pictură, că am făcut și pictură pe pânză, dar și în pereți. Adică pentru mine nu e o diferență atât de mare, chiar dacă, sigur, altfel gândești o lucrare care va fi expusă în spațiu public față de una de șevalet de atelier, să spunem. Adică tu crezi că Ciubică asta e pur și simplu o alegere personală și că fiecare se poziționează diferit față de asta. Nu văd tu ce crezi? Eu, în primul rând, sunt de acord cu ce spune el vis-a-vis de chestia asta cu motivația și am observat și eu de-a lungul timpului că oamenii sunt mânați de tot felul de alte lucruri și, până la urmă, fiecare își alege cum trăiește, în ce fel trăiește și de ce trăiește în felul ăla. Și mi se pare că mai fi de adăugat la partea asta de motivație ceva. În ultima vreme și cel puțin la nivel worldwide, așa, am observat că
fiind cool și trendy să faci street art și să faci murale și așa mai departe, că e limita asta și ce e murale, e street art, e intervenție, nu e intervenție cu acord, e fără acord, al părinților, al cui. Și fiind așa foarte trendy și, bineînțeles, mirosind în foarte multe dintre cazuri și a bani, sunt mulți care sunt, exact pornind de la filiera asta a motivației, motivați de a mulge cât se poate de a specula efectiv fenomenul ăsta și de a o transforma în avantajul lor financiar. Și ea cumva să zicem că sunt ca niște paraziți care se prefac că sunt artiști sau care se dau de... Sunt niște impostori care se înmulțesc pe zi ce trece și mi se pare că oamenii sunt entuziasmați că există curentul ăsta și fenomenul ăsta foarte mișto, care e libertatea exprimată peste tot și îl vedem și ne dă viață, ne dă concepte, ne dă foarte multe lucruri înapoi și ăștia speculează pe partea cealaltă. Și cred că adăugat la partea asta de motivație ar trebui să stăm așa puțin cu ochianul și pe impostori, pentru că sunt o grămadă care zic că asta e o lucrare adevărată. Ceea ce se întâmplă, bineînțeles, și în mediul ăsta de galerie, pentru că și acolo a explodat. Mie mi se pare că mimează cumva traseul artei în galerie, adică lucrurile, toate controversele, toate lucrurile care s-au întâmplat de-a lungul vremii, încep să apară și în curentul ăsta, pentru că până la urmă e un curent artistic și întotdeauna apar oameni care repetă aceleași pattern-uri, aceleași greșeli sau poate aceleași inovații, de ce nu? Și cumva aș adăuga treaba asta. Da. Cam asta. Dar cu partea, cu ideea asta că până la urmă muzeificarea în sine a street art, adică tendința asta ca ea să devină pur și simplu una dintre formele astea, ce părere ai? Nu știu ce să zic de chestia asta cu muzeificarea neapărat, pentru că eu pornesc de la o logică destul de simplă. E street art, ar trebui să fie in the street. Da. Adică eu aș vedea lucrurile astea întâmplându-se doar în stradă, că sunt cu acord, cu aprobare, cu susținere de la instituții, de la branduri, de la Dracu, de la Lacu. Important e să fie în stradă, să fie mobilier urban, să fie intervenție în spațiu urban și dacă există posibilitatea, există acest mecena foarte înțelegător care zice, băi, fă ce vrei tu. Eu am avut noroc la un moment dat când am primit niște commissioned work de la oameni care erau câțiva dintre ei și mai apropiați și mi-au zis, o să te plătim pentru asta, vrei să faci asta aici la noi, dar e alegerea ta ce faci, cum faci, pentru că pentru asta te-am chemat aici. Cumva asta mi se pare cea mai fericită variantă, că dacă te cheamă cineva pentru ce stil ți-ai format în timp și nu te cheamă să desenezi, adică dacă ăla vede că eu desenez niște roboți și mă cheamă să desenez floricele, păi, e clar că m-am prins ce fel de om e, ce fel de client e, ce gândire are, ce mentalitate. El nu mă vede mai presus de un zugrav. Eu sunt un zugrav mai scump, cumva. Și nu mi se pare ok atitudinea asta. Și asta e iarăși o problemă cu care ne confruntăm noi în mediul ăsta, știi? Discursul clasic. Adică e discursul clasic. Fă și mie, uite, fetița aia și dar fața să fie verde. Păi da, dar știi că eu desenez cochii. Da, dar vreau fetița aia. Și asta depinde iarăși de tine, cum gestionezi. Ce faci? Ce faci? Să nu faci. O gestionezi în avantajul tău financiar, spiritual, moral. Ai foarte multe chestii și ține de tine ca structură, cum operaționalizezi așa lucrurile astea. Până la urmă, o iei fix ca pe un job, o iei fix ca pe un job sau intri în filmul ăla de artist și zici, bă, eu nu pot să fac așa, pentru că mie demnitatea și spiritualitatea nu. Și cumva la un moment dat devine și semi-bullshit când știi că și eu la întreținere nu primesc demnitate și... Da, adică la întreținere dacă veni cu sună, dau și eu, cât va veni luna asta? Păi 2 demnități și jumătate. Nu merge chiar așa. Cumva ar trebui să existe un echilibru, dar fiecare și-l face. Dar echilibrul ăsta se formează pentru că nu am ajuns la un street art comercial tocmai din cauza faptului că street art-ul a fost îmbrățișat de companii și de commission work.
În momentul în care street art-ul e îmbrățișat de administrația publică, situația e complet diferită. Și mă gândeam, de exemplu, mă gândeam mai degrabă, de exemplu, în Olanda. În Olanda, unde pentru firmele de construcții care decid să plătească artiști să picteze ce vor ei pe pereții care înconjoară siturile de construcții. Ce vor ei, ai zis. Da, nu, deci așa merge treaba acolo. Dacă dai bani să-ți gardul ăsta care se pune în jurul unui sit de construcții, dacă dai bani unor artiști să ți-l vopsească, să facă ceva cu el, statul îți dă reducere de taxe. Nu știu ce, la care taxe. E cumva încurajată și atunci artistul nu mai trebuie să mai facă. Deci aici, în momentul în care cineva face un proiect AFCN, iarăși artistul are libertatea de exprimare. Mi se pare că exact, adică ideea este că în momentul în care un tip, pentru că dacă e îmbrățișat de ideea de finanțe publice, dacă ar fi susținut de finanțele publice, dacă street-art ar fi susținut din finanțele publice, atunci, da, libertatea de expresie ar trebui să fie asigurată, pentru că până la urmă privatul poate să spună condiții, privatul pune condiții întotdeauna, el întotdeauna îți va spune, da, dar vreau fetița aia cu figura verde, pe când finanțele publice ar trebui să, în teoretic, deci ar fi o linie, această linie de politică publică până la urmă, cum să spun eu, ar servi dezvoltarea tipului acesta de artă? Nu știu, adică, tu ce crezi, Cristi, despre asta? Eu cred că nu trebuie să demonizăm nici privatul, că nu toți sunt Dar nu e o demonizare. Nu l-am demonizat. Nu e o demonizare. care cer exact fetița cu capul verde. Da. Unii pur și simplu îți dau, nu știu, o temă sau un brief, cum se face în agenții. Brieful e, vreau viitorul orașului, future cities. Tu ai libertatea să te gândești la utopia ta despre cum o să fie orașul viitorului, că e unul verde sau că e unul super poluat sau că tu poți să-ți exprimi personalitatea și stilul doar că pe o temă. Da. De fapt, temele și constrângerile de genul ăsta te fac mai creativ. Dar nu e despre asta discuția, sincer, că nu a demonizat nimeni privatul. Da. Mie mi se pare că discuția ar trebui să ducă într-o zonă a ce poate să facă street art-ul pentru oraș. Și cum street art-ul creează puncte de întâlnire, creează identități pentru comunități, care se face într-un spillover economic, în care apar alte industrii creative, în care calitatea cartierelor crește. Aici mi se pare că am putea să ducem un pic discuția, că mi se pare că istoria grafitiului și a street art-ului românesc o știm cam toți care suntem probabil în sala asta și probabil și sau mai mult sau mai puțin, dar mi se pare mai util să discutăm un pic despre ce ar însemna o abordare către administrația locală a Bucureștiului, către, nu știu, nu, aici chiar nu mă descurc, ce ar însemna să propunem un soi de variante din asta în care și în București se poate face. Vorbește cu KG, dă-i niște distonocal. Dar mi se pare că nu, asta nu e aici. Și o să vorbim și despre ce sunt mai multe grupuri care ar trebui să unească într-o discuție, pentru că Da, nu este adevărat, absolut. Sunt total de acord că asta e o discuție, asta e una dintre posibile discuții. Deci această discuție despre ce ar putea să facă administrația publică, asta... Pot să-ți spun o Aceasta scurtă face noi să istorie vorbim de despre ei. ultima mea prezență în Consiliul de Administrație și Ordine Publică pentru a lua aprobare pentru street delivery. Oamenii se tot schimbă și mulți spun, adică acum 3 zile, 5, o săptămână, voi sunteți vineri, sâmbătă și duminică, nu se poate așa ceva. Ați fost doar 2 zile, 13 ani. Nu se poate. Și zic, uitați ce ne-ați dat până acum aprobare. Dar nu știați că carosabilul e pentru mașini? Adică ai discuțiile astea, nu ai cu cine să discuți despre ce e aia street art, ce e aia pietonalizare, ce e aia spațiu public. Pentru ei totul e despre mașini și unde parchează, atât. N-ai cum să discuți despre importanța și valoarea artei pentru comunitate cu niște oameni care nu se gândesc decât cum să plece mai repede acasă. Și, repet, eu cred că tocmai ceea ce lipsește în spațiu, chiar și în grupurile care cunosc și înțeleg și știu despre ce e vorba, pentru că asta repet, e foarte interesant, pentru că discuția despre CNDB, despre dansul contemporan, a mers exact pe aceeași linie, au povestit ce s-a întâmplat la început cu ei, după care s-a ajuns la concluzia că nu există, de fapt, o politică, o linie de
conduită politică în politicile publice legate de dansul contemporan. Și din cauza asta, dansul contemporan, de fapt, nu are mijloacele pe care ar trebui să le aibă. Că, nu, tu ai un Centru Național al Dansului, este instituția publică cel mai puțin subvenționată, adică e o instituție publică centrală, să ne lămurim, nu e al autorității locale, da? E cu subvenția cea mai mică, tocmai de aceea ei nici nu au companie angajată, că găsesc formule de a face rost de alți bani, au un spațiu pentru care plătesc chirie, ei sunt singura instituție publică de cultură centrală a Ministerului Culturii, pentru care plătește chirie pe spațiu unde își desfășoară activitatea, e cea mai activă, că dacă vă uitați la câte programări are dita mai Teatrul Național și la câte programări are CNDB-ul, o să vedeți că CNDB-ul este într-o activitate obsesională, tocmai ca să-și legitimeze activitatea. Și și acolo discuția tot aici a ajuns, da, dar este o lipsă de politică a statului, a administrației, e o lipsă de investiție a fondurilor publice. Bun, dar când aceste fonduri publice, e clar că nu există viziune. Este clar că funcționarii se schimbă și ei nu se schimbă doar la nivelul primăriilor, unde ei sunt interesați de parcări. Ei se schimbă și la nivelul ministerului. Nu? Ministerul Culturii, în continuare, are doar din 7 în 7 luni cât un ministru. Noi suntem la 28 la ministru în 30 de ani de minister al culturii. Da? Ca să nu poți, când schimbi miniștri, toată administrația aia se rulează într-un mod care e deficitar. Bun. Tocmai aici mi se pare că ce discuții nu avem sunt discuțiile din interiorul, cum să spun eu, din interiorul Breslei. Pentru că până la urmă, de asta și încerc, mi se pare că este interesant de văzut ce traseu, care e povestea a ceea ce s-a întâmplat. Mie mi se pare foarte interesant de povestit tocmai bucata asta, care e traseul, care sunt motivațiile, exact ce s-a abordat până acum, pentru că e foarte greu să te duci să ceri schimbare când oamenii habar n-au cine sunt artiștii ăștia. Adică, oricât de stereotipic ar suna, dar schimbarea vine tot prin educație. Și atunci, și apropo de documentar, mi se pare necesar un astfel de o documentare a street artului românesc. O documentare nu pentru noi care suntem aici și care venim la street delivery, care mai cunoaștem artiști stradali, ci o documentare pentru oamenii ăia care spun că e vandalism, că nu înțeleg de ce fac asta. De ce să vă dau aprobare să desenați o... vecina care exact. De ce să mă zgăliți pereții? Și de asta e nevoie, practic, să informezi, să le povestești, să umanizezi cumva măzgălerile astea. Să ai o poveste și o poveste care îți facă sens și care knowledge până la urmă. Și să-ți explice exact care e diferența între graffiti și street art. Și care este demersul lui Ciupi care spune eu simt că acolo în oraș e nevoie de o intervenție, cum spune el, și mă duc și fac această intervenție. Ca și toată discuția despre efemeritate și non-efemeritate. Bun, deci, Robert, tu care nu faci singur filmul acesta, cum a venit ideea acestui film? Înainte așa o să mai dăm un round up, poate vor și alții să pună întrebări, după aceea putem să stăm la networking. Deci, așa, eu care nu fac singur acest film. Dar cu cine îl faci? Ia povestește un pic și povestea acestui film. Este o echipă destul de în dezvoltare, ca să zic așa. Sigur o să mai anturăm mai mulți oameni pe parcurs. L-avem pe John aici, l-avem pe Vlad, care filmează Vlad Chinea, John Dotes, Maria Bălan, Alin Boieru, Codin Orășanu, care și el e implicat în treaba asta. Pe cine mai avem în echipă? Ionuț, Good Stuff, da, care e și el pe partea asta de video. În fine, am anturat și artiști. Da, am anturat și artiști, prieteni care ne-au dat material cu țărâita o parte, cu macaraua și camionul alții. Și noi am avut niște discuții în comunitatea asta, destul de recurentă e întrebarea, de fapt, de ce nu avem și noi așa ceva. S-au încercat multe chestii, am vorbit cu John de nu știu câte ori de treaba asta, am vorbit și cu Feederul la un moment dat despre treaba asta. Și dintr-o discuție în altă discuție am ajuns la concluzia că nimeni nu s-a înhămat să facă un film cap-coadă, un film lung-metraj, probabil pentru că este o tonă de material de gestionat, e foarte complex, e imprevizibil să lucrezi cu oameni din mediul ăsta, pentru că fiecare își face tripul în felul lui. Și
având în vedere că sunt foarte multe, așa zise, piedici, de-aia ne-am gândit că nimeni n-a vrut să facă asta. Și am zis că dacă nu-l face nimeni, dacă nu s-a apucat nimeni care ar avea și o putere de producție serioasă, putem să încercăm să-l facem noi. Și ne-am apucat ușor, ușor. Povestea, pe scurt, e că momentan încă suntem într-un stadiu ăsta de preproducție, stabilim ce înseamnă povestea, firul narrativ al documentarului și așa mai departe. Motivația noastră e, pe lângă partea asta de documentare, pe lângă partea asta de arhivare, care e foarte importantă din punctul nostru de vedere, și ce se află în spatele mișcării fenomenului, vrem să, și asta o să aflăm și pe parcurs, adică o să se adauge cărniță așa din interviuri, din discuții, din footage, din filmări efectiv la fața locului și ce se va întâmpla după filmările respective. Adică o să se dezvolte cumva și narațiunea asta și o să aflăm lucruri noi pe care nici noi, probabil, chiar dacă facem parte din mișcarea asta, nu le intuiam despre alții care au o altă perspectivă. Și ne interesează foarte mult, exact cum ai zis și tu, să umanizăm în primul rând fenomenul ăsta, să ajungă foarte cald și bun și prietenos la oameni, să nu mai fie babau care se suie pe pereți și face lucruri rele. Da, și măzgălește. Și în primul rând să înțeleagă și oamenii despre ce e vorba în chestia asta. Până la urmă e destul de exotic pentru anumiți oameni și e destul de respingător pentru alții. Și cred că ar fi bine să existe un film pus cap la cap, să explice oamenilor într-un limbaj cât mai prietenos, să zicem așa, adică și limbaj vizual și narrativ, și pe narrativ să fie prietenos, astfel încât să nu existe după aia interpretări, să scăpăm cumva de prejudecata asta că forma asta de exprimare artistică e ceva rău sau e ceva nișat pe care îl fac doar unii și noi nu avem acces și de ce ne trebuie nouă, pentru că noi n-am plătit întreținerea în, ce am zis, în demnități. Da. Așa. Și cam asta ar fi așa pe scurt. Și mă rog, mai e și componenta asta care, că apropo de ce ai zis tu, de ceea ce creează street art-ul și graffiti-ul pentru oraș, pentru mobilierul urban, cum îl transformă, cum conectează oamenii, ce le dă mai departe, cum creează anumite spații sau clustere din astea de informație și nu numai. Și cred că ar fi foarte bine dacă filmul ăsta ar ajunge la cât mai mulți oameni. Bine, important e să-l și facem. E autofinanțat? În momentul ăsta suntem într-un stadiu incipient, deci nu putem să vorbim de treaba asta. Adică n-am zis. În principiu faliți. Nici măcar la BCM. Așa, dar repet. Aplicați la CNC. Sau la CNC, Da, da. Bine, Suntem în derulare. suntem în derulare cu chestiile astea, adică lăsând glumele la o parte, da. Suntem așa aruncați în mai multe direcții ca să vedem cum putem să facem lucrurile să meargă din punct de vedere logistic, pentru că oricât de mult ne place nouă să facem lucrul ăsta, o să avem nevoie și de bani de benzină, de mâncare, de filmare, de nu știu ce și de alte chestii. Dar important pentru noi e să ajungă la oameni calupul ăsta de informație pe care vi l-am zis mai devreme și dacă e perceput măcar 50-60% din cum am vrea noi să fie perceput, eu zic că e un început bun. Și na, cam asta e despre documentar. Nu-l fac eu, da? Deci îl facem mai mulți. Mulțumesc. Ce bine! Ce bine! Da. Eu te-am văzut că ai dat din cap, nu știu la ce ai dat tu din cap, din ce spunea Robert, dar ai dat din cap a dezaprobare. Aoleu. Tu ce părere ai despre filmul ăsta? Cum vezi tu un film despre arhivarea asta de... Nu știu, eu aș lua de aici partea de documentare și nu partea de verdict, cumva, pentru că, până la urmă, are o componentă și de vandalism și de... Adică nu trebuie să ridicăm în slăvi un lucru care, până la urmă,
poate fi foarte ușor catalogat ca vandalism și mi se pare foarte rău lucrul ăsta. Dar ce? partea... De ce nu se pare foarte... Adică eu mă gândesc chiar la vecina de aici, care poate pur și simplu nu vrea să fie desenat blocul ei. Ceea ce mi se pare ceea ce legitim. Da. Da, am exemplu perfect cu cel mai mare moral din București, cu domnul Cadu, care a zis, îl șterg, nu-mi trebuie. Ăsta de la... când se vește. Nu, dar pur și simplu, într-un fel chiar nu înțeleg foarte bine pe vecinul și de-aia nu aș spune că e un curent artistic neapărat ce se întâmplă pe blocul vostru. Nu, deci revenim Mine mă la... interesează foarte mult partea de documentare și cred că de acolo fiecare va extrage ce e bun și ce e rău. Eu zic că un film nu va schimba neapărat treaba asta. Ca să schimbi, poți să încerci, dar ca să schimbi percepția oamenilor asupra ceea ce înseamnă fenomenul ăsta, trebuie să-i aduci lângă tine în stradă. Lucru care s-a întâmplat foarte bine când am făcut pentru prima oară ediția festivalului Outline, împreună cu Primăria Capitalei și cu asociație și ne-am dus noi și am căutat niște centrale termice de la Radet, ca să mă spun că și Radet era foarte interesat de treaba asta și m-a trimis pe mine să caut centralele respective care nu existau, adică m-au trimis la niște adrese unde nu erau centrale și bă, unde sunt centrale? Și păi sunt subterane. Nu, dar are dreptate și cred că se poate observa că în ultima vreme totuși acest fenomen are o deschidere mult mai mare. Și eu nu înțelegeam că eram la adresă și îmi spuneam că băi, sunt aici. Unde e centrala? Păi e sub spitalul, noi desenăm pereți. Și de ce nu desenați să pământ? Da, mă rog, și în cele din urmă am găsit acele centrale. Mă rog, am fost cu trei șefi de pe la Radet, m-am plimbat în tot București ca să le găsesc pe alea care trebuie, le-am găsit, l-am pus pe Ortacu și pe Lucian Crisaf să o deseneze și în prima zi când am venit să deseneze centrala, au început toți să iasă din bloc și să înjure că ce faceți mă acolo și de ce ne stricați noi nouă Feng Shui aici în treaba noastră ce avem. O zi, două, trei. Deja din a patra zi, când începea să apare desenul, să contura ceva acolo, deja vecina care îl înjurase mai devreme pe Ortacul îi spunea, Corneluș, mamă, nu mă vrei tu o bere, dar nu vrei o apă, dar ce ți-aduc să mănânci, dar ce... Adică deja, gata, ea trecuse de partea cealaltă. Așa a fost și asta delivery. Da, și ăsta este cel mai bun lucru care se poate întâmpla, să intri în contact direct cu ei și să vadă ce se întâmplă acolo. Nu că și la noi, când am făcut blocul pe Dimitrie Cantemir, la ăla zice, ce, nu trebuie mie aici ghetou. Așa se exprimă. Ghetou aici. Și mai era un punct pe care vreau să-l ating. Tu știi, când a venit Okuda în țară, da? O întrebare simplă. Okuda a prezentat o simulare cuiva, a zis, asta urmează să fac pe blocul ăsta? Te referi la ce a făcut pe Tineretului? Pe Bulevardul Tineretului sau? Pe Bulevardul Tineretului. Habar n-am, s-a ocupat ambasada Spaniei. Da, dar crezi că s-a dus ambasada Spaniei la primăria capitalei, deci vine un artist din Spania și o să facă chestia asta pe bloc, îmi dați voi? Eu sunt sigur că ar trebui să facă, să obțină de la asociația de proprietari, de la... Vorbim de lucruri total diferite, de aprobarea asociației de proprietari e una, ca să-i dea voie să deseneze peretele, eu vorbesc de artwork-ul în sine. Cred că arăta portofoliu. Bun, de ce vrei să spui? Care este? Pentru că noi, toți ăștia care desenăm, dacă ajungem într-un context în care trebuie să lucrăm cu primăria și ni se dă un calcan, un mural de făcut, noi trebuie să prezentăm 20.000 de variante de lucrări ca să aleagă cineva din primărie ce îi place lui. Da. Dar la SISAF, la Sibiu, aveți mână liberă? Da. Tot trebuie să aplicați cu o schiță. Dar tot trebuie să fie subiecte foarte light și people friendly, știi? Adică, din punctul ăsta de vedere, nu e artă. E decorativism. Nu e o schiță pe care o tot modifici după sugestii. Nu cred că e angajament de o schiță. O să zic de pupincurismul ăsta românesc, că dacă vine unul de afară, îl ridicăm în slăb și îl punem să facă ce vrea el, că el știe, că el e expert. Aici subscriu. Da. Și când vine românul să facă... Dar nu e așa. Ei habar n-au cine e Okuda.
Păi tocmai, a venit ambasadorul și a tocmai, zis- este irelevant. E Da, ăla, da. e străinul care a venit. Nu, a venit ambasadorul Spaniei. Sunt alte relații, sunt unele diplomatice. Care, Ocuda. Cine e Ocuda? Nu, da, aici ideea că întotdeauna o să existe această mentalitate care există în România, e adevărat, Cristi, că un străin va ști din toate punctele de vedere, ca expert, ca profesor, adică un străin va ști totdeauna mai bine decât cel care e aici, iar în materie adică de multe ori eu am avut discuția asta recent chiar și cu Guvernarea PSD spune că străinii de fapt sunt răi acum. Deci nu mai e... S-a schimbat Să nu un pic intrăm în paradigma. acest subiect al guvernării PSD, pentru că nu o să mai terminăm Hai, salonul Păi da. din această seară cu bine și să revenim la vecina mai bine, dacă n-am citat-o, cred că niciodată vecina noastră. Mergem la ea jos. Da, mergem mai după asta mergem mai jos. Nu, dar cred că aici am avut această discuție interesantă cu Băjovski în care am tras amândoi concluzia, gândiți-vă un pic că până la urmă, într-adevăr, foarte mulți dintre artiștii noștri până n-au fost, asta o știm cu toții, până n-au fost acceptați internațional, n-au putut să, adică n-ar fi avut aceeași carieră în niciun caz. Cineva cum e Perjo, da? Dacă rămânea în România, n-ar fi făcut niciodată cariera, n-ar fi avut niciodată recunoașterea pe care o are. E în Sibiu. A rămas în România. Păi cu toții au rămas mai mult sau mai puțin, nu? Cu toții am rămas mai mult sau mai puțin. Dar realitatea... Păi, nu, și Kenya are un atelier și la Cluj. Și Kenya are un atelier și la Cluj. Și Kenya este un exemplu atipic, permitem să spun, Cristi, totuși. Adică să nu... Dar realitatea este asta. Noi suntem mult mai repede gata să acceptăm acest tip de creativitate care vine fără, care nu-i punem niciun fel de condiții, față de care nu avem niciun fel de criterii, în loc să avem o capacitate de auto-evaluare și de apreciere, cum să spun eu, referențială față de niște criterii care sunt ale noastre. Cred că un punct care atinge discuția lansată de Cage este că totuși lucru în spațiu public este diferit față de cel de atelier. Adică expunerea unei lucrări și poate atingem ceva ce era și pe listă cu lucrări care au iscat controverse. Da, au fost șterse, totuși vorbim de spațiu public și chiar și la Sibiu, chiar dacă ai mână liberă, lucrezi pe niște școli, lucrezi pe... Da, dar noi nu știm dacă această lucrare pe care a prezentat, asta noi nu știm dacă lucrarea pe care a prezentat-o el a fost sau nu în vreun fel văzută de cineva. Că îmi imaginez că, totuși, probabil că a fost văzută de cineva înainte sau tu crezi că nu? Nu știu, dar cred că nu a contat atât de mult. Da, am înțeles. Adică n-a trecut printr-un proces de acceptare, de selecție, de avizare și da, de... Nu s-au schimbat 10 mail-uri, cum găsești tu când îți trimite. Dăm, fă. Eu am fost în legătură cu ambasadora Spaniei și nici lor nu am fost așa. Poftim? Da? În România, poate s-a creat un precedent cu reinterpretarea lui Sfântul Gheorghe, da, știm cu toții lucrarea. Lui Chero, Obi și Irlo. Da, mă știu. Și mă gândesc că, da, a fost o chestie destul de conflictuală. O chestie conflictuală pornită de la 3 oameni. De la fața locului. Adică nu avea nimeni nicio problemă. Nici Biserica Ortodoxă Română n-a avut o problemă cu peretele respectiv, nici proprietarul clădirii n-a avut o problemă cu desenul respectiv. Cineva s-a speriat acolo. Și a zis, hai să-l ștergem. Și el a fost proprietarul. Da, ca să nu-i se pună în cap Da. niște 5-6 oameni de în jurul lucrării care s-au dus pe la presă și au făcut. Și a ieșit scandalul și a fost. Dar proprietarul a fost cel care l-a șters ca să încheie această discuție. Dar tu ce spuneai că ambasada, știi că n-a fost ușor pentru ambasadă, de ce? Păi ambasada Spaniei îmi scria că nu reușesc să primească acordul de la primărie, deci nu a fost o chestie din asta de sunteți Spania, e o CUDA. Nu, le-a fost foarte, foarte dificil și lor și până la urmă au reușit, nu știu cum, dar ei voiau inițial să aducă pe o CUDA la street delivery, că era mai simplu, că le puteam oferi noi toată partea asta de discuție, negociere. Da. Doar că Ocuda nu a vrut să deseneze la street delivery, tocmai pentru că, la fel ca Pandele, zice că nu poate să stea lucrarea lui un an.
Adică ori o face să stea acolo, ori nu mai face. Ori renovezi pe 10 ani. Pandele care spune foarte clar că el nu este un street artist, el este un muralist. Deci, și Okuda e tot și un muralist. Okuda este tot un muralist. Așa că eu am vrut un perete mult mai mare, dacă se poate, imens. Da, Și eu nu vorbesc de problema logistică a desfășurării chestii, eu vorbesc strict de... Nici autorizație nu ne-a luat ușor. Că nici noi nu le-am luat ușor, crede-ne, a durat Nu, un dar an și jumătate. el vorbește ca ce spune aici, că în realitate a fost mult mai, într-un anumit fel, s-a acceptat de la, cum să spun, în sine, că el va veni și va face acest test și cu asta. Sigur că a trecut printr-un proces de avizare pentru chestiunile tehnice, dar n-a trecut printr-un proces de avizare pentru, ok, ce va desena, cum va desena. Ajungem iar la discuția ce spunea Robert mai devreme, că noi suntem văzuți ca niște zugravi executanți în un lucru mai scump și ce-mi faci mă aici? Asta mă faci. Mai pune o ureche, știi? Și cam... Dar din punctul ăsta de vedere, și cu asta e ultima mea întrebare, din punctul ăsta de vedere, voi vi s-ar părea că un alt tip de organizare a comunității ar fi pentru voi mai bun? Adică ați putea să vă organizați comunitatea într-un mod mai sindicalist, în așa fel încât să vă apărați aceste drepturi? Până vi s-ar părea că asta ar trebui făcut? E o întrebare, iarăși, deschisă. Sindicatul Artei Urbane... Sindicatul Artei Urbane, I don't know, asta ar fi ceva... Adică care ar fi forma prin care voi ați putea să vă apărați de o abordare, voi cum o vedeți? Abordarea asta vine și din faptul că pare că nu este o artă legitimă din punct de vedere al, cum să spun eu, al criteriilor și al esteticii pe care ea trebuie să o apere. Voi, care ar fi instrumentul de schimbare a acestui tip de abordare a celor care vă fac comenzi? Eu cred că festivalul ca cele de la Sibiu, ca Street Delivery, au ajutat foarte mult și ne ajută pe fiecare din noi foarte mult. Și acum ține de fiecare să, dacă vrea să deseneze o fată verde sau vrea să-i deseneze propriile lucrări. Dar cred că festivalurile astea ajută Deci festivalurile, pentru că ele instituționalizează într-un anumit fel prezența street art-ului ca un... foarte vizibile, în general organizatorii știu ce artiști aduc și atunci le dau mână liberă, atunci poți să creezi ceea ce vrei. Și atunci asta e, eu cred că e lucrul care ajută cel mai mult și oricum s-au schimbat foarte mult în ultima și cred că cel mai important lucru e ca oamenii să stea să vadă procesul și să-și dea seama că nu e o chestie de dai acolo și tu cu niște vopsea și aia. Faptul că particip cumva la un performance în sine, de a crea o lucrare de artă, cred că ajută oamenii să-și dea seama că nu e ceva așa de ușor de dat cu dismiss. Da, nu, îmi dau seama și așa este, pentru că țin minte că atunci când a fost Train Delivery și tu ai invitat o serie de artiști să picteze vagoane, eu am făcut, apropo de proces, mă rog, este o anecdotă, dar e în sensul a ceea ce spune Cristi, m-am dus atât de aproape să văd ce făcea Ciubi, care, fără să îmi dau seama că Ciubi avea mască, mănuși, o casă, deci el era super protejat. Și eu m-am dus liniștită exact, la o distanță atâtică de ce făcea el, după care am făcut o alergie oribilă. Și n-am sorit niciodată cât de... La un moment, la început m-am speriat, am ajuns acasă, am făcut alergie și nu știam de unde, după care, dintr-o dată, am avut această imagine stranie cu Ciubi care era complet mascat și în fața celor... Și cu mine care am avut impresia că street art e așa de frumos și de colorat, încât pot să mă apropii de el mai tare decât trebuie și de câte ori m-am apropiat de street art, pentru mine a fost așa un soi de challenge. Așa că de acum încolo voi lucra cu muraliștii. Deci, dragii mei, și cu trafaletul, pardon. Așa, bun. Întrebări de aici, înainte să fim pur și simplu împreună și să... Cred că a venit și televiziunea, să vedem. Au nevoie să filmeze. Ați venit, nu? Păi hai, filmați acum! Pentru că, ce să zic eu, în câteva minute să ne mai prindeți un pic și aici, că după aceea rețineți un pic atmosfera. O să reținem atmosfera. Deci, alte întrebări, alte observații, alte... Da. Să mai face outline? Poftim? Outline. Ar trebui să se întâmple,
Doar că Dar ce primăria este tergiversează. outline? Ce este outline? Mai durează cam un an jumătate. Probabil încă un an Deschidați și aici, jumătate. din București. Uh, Și care a început să... avem și noi. Acum 2 ani, acum 2 ani, da. Acum 2 ani am primit un telefon în luna mai, cum că cineva, un ONG, dorește să intre pe zona asta de street art, să vorbească cu primăriile și să facem ceva frumos în oraș, să reușim să pictăm niște blocuri. Așa. Și am zis, ok, hai să facem. A durat un an și jumătate toată treaba asta, până să ajungem să... V-am spus, am căutat centrale termice, am căutat blocuri, s-au dus oamenii de la organizație pe la primărie, 15.000 de drumuri la primărie, sau am fost într-o ședință publică în care le-am prezentat proiectul din Pelixtean, la Arcub. La Arcub am fost în ședință publică, le-am prezentat proiectul, a fost domnul viceprimar al capitalei, am expus, acum au fost singurii cărora li s-a acceptat proiectul și s-a demarat. A fost un episod pilot, să-i spunem, al unui festival care se dorește a avea continuitate de acum încolo. Anul acesta noi am redeschis subiectul, însă aparent nu sunt atât de interesați cum au fost în prima instanță, dar cu ocazia organizării Outline am deschis apetitul primărilor de sector, aș spune, în direcția asta. Încă nu și-au făcut și magazine de spray, ca să Da. fie interesați. Da. În mod direct. Da, ok, să ciorbească, da. sector. În momentul de față, primăria sectorului 4, chiar acum când noi vorbim, desenează picioarele podului de la Piața Sudului, adică deja au fost făcute jumătate din ele în Primăria desenează picioarele, adică voi Primăria desenați. de rigoare, cu Da. Lucian Cristav, el s-a ocupat de picioarele podului. Noi urmează să pictăm un alt gard lung de vreo 700 de metri în zona Spitalului Obrecia, tot așa, nu știu, eu i-am zis că cumva să vopsim gardul și nu într-un leopardul, dar ok, vedem cum E foarte funny. Da, nu e. Vopsiți pentru pacienți sau pentru... Nu, o să fie ca la Baia Mare, să puțin doar cu afară, nu și cu... Înțeles că pacienții o iau și mai rațional acum ce faceți voi. Iar primăria sectorului 1 a avut un proiect foarte interesant pe sfârșitul anului 2018, Educație prin artă, în cadrul căreia au fost... Primăria sectorului 1. Primăria sectorului 1, în cadrul căreia s-au desenat 2 licee și 3 școli, nu integral. Câte un mural în fiecare. Respectiv, liceul Goethe are acum intrarea vopsită toată, are un mural cu Goethe. Alexandru Blahuță și alte 3 școli din cartier, 190, nu mai știu exact numele lor. Și fiind un real succes în viziunea lor în primăria sectorului 1 acest proiect, el va fi continuat anul acesta cu un număr crescut de școli, respectiv 15 școli vor fi desenate pe întreaga durata anului 2019 în cadrul acestui proiect. Și asta spun că dacă primăria capitalei nu este neapărat receptivă în momentul de față, pentru că au și niște treburi an electoral. Primăriile de sector mai au niște bugete care pot fi alocate zonei astea și pe sectorul 1 este deja aprobat proiectul și urmează să înceapă probabil în iunie-iulie, când o să fim toți la Sibiu. Așa. Și să vedem ce se întâmplă și cu sectorul 4. Dar momentan ei... Și sectorul 3 face ceva în direcția aceasta. Deci înseamnă că totuși direcția asta despre care vorbeam e o direcție care există, adică e o direcție în care se mișcă lucrurile. Autorități, înțeleg că primăriile de sector devin din ce în ce mai sensibile la povestea asta. Există, deoarece le-am arătat ce se poate face. Și au deschis un pic ochii și... Deci, dar care crezi că au fost, adică, care credeți că au fost argumentele care au făcut adică să reacționeze atât de... Păi, în cadrul festivalului Outline, noi am făcut niște chestionare, să le spunem așa, și oamenii de la
ONG au fost din ușă în ușă, după realizarea desenelor, picturilor murale, și au luat părerile Păreri de la jur. și acest tip de chestionar Acel tip de chestionar a ajuns în cele din urmă la primărie și probabil că au ținut cont. Sper că au ținut cont de răspunsurile oamenilor care au fost pozitive. Dar cred că e vorba de o interacțiune cu niște oameni care pot să articuleze destul de bine și să arate ce se poate face cu lucrul ăsta. Pentru că percepția generală e că e o măzgăleală pe străzi și ești cumva reticent. Că ăla care face un bacamat. Da. Și atunci când vin niște artiști și prezintă potențialul acestei arte, sigur că este impresionant și vrei să marșezi. Ok, dar trebuie să existe, adică asta mi se pare interacțiunea asta mai... nu prea există până acum. De ce? Pentru că pur și simplu nu ajungea nimeni să adreseze autorității publice. Da. Conexiune. Liantul între noi și ei. Și poate că aici, Ciubi, într-adevăr ai dreptate, poate că aceste festivaluri care au început să existe au atras atenția că, de fapt, asta produce un anumit tip de interes, există acest interes, atrage tinerii, atrage o categorie de vârstă care este mult mai aptă să... Da, asta într-adevăr, poate să fie un argument major. Și cred că cu resurse oarecum minime se poate transforma absolut radical niște zone care sunt cumva problematice, să zicem, în sector. În fiecare sector. Da, și în orașul ăsta, care nu e încă perfect. Și atunci, cu minim de resurse, poți să faci ceva extraordinar. Eu am simțit pe pielea mea transformarea asta uluitoare. De la un gard pe care vrei să-l oprești la un punct de reper unde lumea se întâlnea, să oprească să facă fotografii. Asta e marea. Ce interesant a fost că atunci când am fost în satul ăsta cristian, când am dus, am povestit asta, Ciubica, la un moment dat am descoperit cum în cristian, mergând pur și simplu printr-un sat absolut curat, frumos, nemțesc, adică multă populație întreg, totul foarte încheiat și la un moment dat pe un perete o pisică pătrată, foarte frumoasă. Și adevărat că lucrul pe care l-am făcut este că ne-am oprit și ne-am fotografiat. Eu pe Viașul povestit cum am descoperit fizica pătrată, da. Și cum imediat asta ți atrăgea atenția, pentru că, de fapt, într-adevăr, restul orașului, cu toate că era foarte îngrijit, de fapt nu avea niciun fel de și, cum să spun, acum, ascultându-mi pe Ciubi cum povestește că el vede câte un loc în oraș și simte nevoie să facă o intervenție. Într-adevăr, zidul acela părea ca un zid pe care dacă n-ar fi fost desenul tău, n-ar fi avut deloc același farmec. Dar a fost comisionat la noi? Sau... Da, a fost un festival foarte interesant. Deci a fost tot în cadrul unui festival. Bine, care conține poezie, teatru... Da, care e un festival interdisciplinar pe care pe care îl fac în fiecare an. A fost chiar prima ediție care a fost așa făcută, foarte în grabă și... Și a ieșit foarte bine. Alte întrebări? Da? Eu aș fi curioasă pentru Florin, dacă, apropo de discuția cu aprobarea conținutului, dacă proiectul ăsta cu școlile, de exemplu, cum se derulează la nivel de ce anume se realizează? Există un proces de aprobare? E foarte complicată discuția aici, pentru că depinde cine aprobă. Aprobă directorul școlii sau aprobă primăria? Și e foarte dificil de spus, pentru că școala cumva nu are niciun fel de aport financiar la lucrarea respectivă. Și nu e nici proprietarul. Nu e nici proprietarul clădirii. Primăria este cea care vine cu ideea de a aduce grafitiul în spațiul școlii și atunci dacă primăria plătește tot ce înseamnă materiale și logistica pentru treaba asta, atunci primăria nu avea probabil dreptul să își asume alegerea lucrării. Însă, pe de altă parte, profesorii și Consiliul Școlar ar trebui să aibă și ei o parte din... Adică, dar cel mai important ar trebui ca ambele părți să meargă pe mâna artistului, dacă mă întrebați pe mine, pentru că artistul are un stil deja cunoscut, consacrat. El este ăla și ar trebui ca artistul să fie luat din mediul lui și pus pe cu ce face el fix pe peretele școlii, pentru că de-aia e artist. Nu să-i dăm noi ceva, să-i spunem, fă asta.
Exact ce zicea și Robert, că el face roboți. Păi dacă face roboți, să facă roboți, nu floricele. Asta ar funcționa ca un vot de încredere, practic. E o validare a ceea ce faci tu în spațiu public, că până la urmă acolo o să fie munca ta și oamenii ăștia ar trebui să-ți acorde puțină încredere, pentru că după ani și ani sau muncă asiduă, ai ajuns la un nivel și ar trebui să cam știi ce ai de făcut în domeniul ăsta. Ca autoritate publică, organizator sau director de școală, trebuie să te asiguri că acei copii care văd chestia aia zilnic nu sunt afectați negativ și rămân traumatizați de roboții. Bine, asta Cristi, niciunul dintre noi cam în sens, așa, că nu o să desenăm. Eu de unde să știu? Poate păi, tu stai un pic, nu vin la școală și mă apuc și vopsesc peretele școlii fără ca nimeni să știe ce eu fac acolo. Din contră, adică eu vin cu o prezentare, o simulare grafică a lucrării pe care o prezint acolo și acolo. Și ei trebuie să știe ce vreau eu să fac acolo. Ok. Credeam că zici că nu trebuie să arăți nici o schiță, doar să faci tot ce vrei. Nu merge chiar așa. Și că nu e vorba de copii, că e vorba de vecin, tot asta, adică vecinul o să vadă un an de zile ce ai făcut acolo, nu. Cu prezentare în prealabil la ceea ce urmează să fie făcut. Eu vorbesc de momentul în care eu tu ești primăria, știi? Și eu vreau să fac asta și zic, dar mie nu-mi place asta. Tu, primărie. Păi da, dar eu asta fac ca artist, de-aia m-ai chemat pe mine. Păi da, dar aici e problema primăriei, că ea nu știe că tu știi să faci roboți, tu știi să faci floricele și... Adică primăria trebuie să știe, eu vreau floricele, aleg nu lăsa. Nu e genul ăla de relație. Primăria rău. Eu cred că primăria vrea să te schimbe. Și până la urmă, cele 15 școli de care vorbeai, cum au fost? Ați ales voi sau... Urmează să fie făcute anul ăsta. Nu. Deci nu știi exact care sunt școlile respective? Nu se știe. În sectorul 1 vor fi. Noi avem dreptul să sugerăm. Vrem școala asta și asta, vedeți dacă se poate. Dacă Consiliul Școlii aprobă să venim să desenăm aici. Și apoi urmează, dar ce să desenăm? Păi, asta și asta și asta. În cadrul liceului Goethe a fost destul de simplu. Goethe, îl face pe Goethe. Știi? Da, e adevărat. Într-adevăr, asta n-a fost foarte complicat. Da, la Vlacuță. Îl facem pe Vlacuță. Colegul meu, Dan, l-a făcut. Băiatul cu șapcă neagră. Pe un frig îngrozitor, în decembrie. Gheață pe schele. Groaznic a fost, dar s-a făcut. Și aprobarea, culmea, în cazul lui, el are un stil de lucru foarte abstract. Și odată trimisă simularea către liceul Vlacuță, oamenii de acolo au aprobat instantaneu. Chiar ne-am imaginat că va fi o problemă cu ea, fiind un stil mult Și care e explicația? Nu știu, a fost foarte bună. A fost foarte bună lucrarea, absolut. Abstract nu înseamnă, dar nu trebuie să faci acum fotorealist peste tot, nu? Ai fi surprins. Bun, încă o ultimă întrebare. Și o poză lăsată pe notieră. Dacă nu mai este nicio ultimă întrebare, Elvira, ești aici? Da. Am eu o întrebare pentru tine. Aoleu! Da. Eu vreau să te întreb ceva. Din punctul tău de vedere, care este viitorul street art-ului? Tu doar cu muraliști. Dar scurt. Dar scurt. Acum avea un răspuns scurt la această întrebare. Foarte simplă. Să faci așa o... Viitorul în sensul de acum 10 ani sau de acum 100? Tu în raporturile tale cu clienții în care ai încercat să depinde tot timpul pasiunea ta pentru pandele, nu că tu mi-ai atras atenția asupra lui și tot timpul ai spus pandele, așa? Raporturile pe care tu le-ai avut cu clienții în legătură cu asta, ce constatare ai făcut apropo de toată discuția asta, că știu că ai asistat la să precizez că pandele nu face numai studia. Nu, el e muralist, asta am înțeles. E muralist, exact. Face și pictură, face și pictură, absolut. Și sculptură și tot. Raportul cu clienții, eu cred că e important ca street art-ul sau fine arta urbană să-și păstreze această natură puțin on the edge, sau borderline, să zicem, între, apropo de discuție de vandalism și de libertate în această artă. Fiindcă dacă nu va merge spre ceva, tot cum zicea Pandele, mai mult decorativism, adică
ca să păstrez esența, cred, a ce înseamnă street art, dacă tot categorisim lucruri și să zicem că, nu știu, un artist e mai mult street art decât altfel de artist, cred că trebuie să păstrez această formă de rock and roll și libertate. Și pentru asta, tocmai apropo de clienți, cred că nu este, de fapt, o artă care se va înțelege niciodată cu clienți. Ultima experiență a mea, care am avut-o chiar cu Radu de față, la un restaurant din București, cred că nu se mai poate vorbi de street art în momentul în care, de fapt, nu este o intenție spontană a artistului. Deci cred că viitorul street artului este ca viitorul artelor în general. Cred că intenția și sinceritatea artistului va determina foarte mult ce fel de producție artistică va veni. Și cred că de-aia trebuie separate cumva ce-și doresc clienții de pur și simplu ce produc artiștii din propria intenție. Bun, păi îți mulțumesc. Cred că e o încheiere foarte bună pentru acest salon și acum vă rog să luați libertatea de a merge în camera cealaltă și să urmeze, mă rog, să rămâneți încă o parte dintre voi împreună și să întrebați pe ei direct alte lucruri pe care poate n-ați apucat să le întrebați în formula aceasta.